A râs vreodată cineva de voi? Stați liniștiți, că așa au râs și de mine. Atunci când m-au văzut că toată ziua, bună ziua, stau prin grădină și tai cărci. Și chiar mi-am adus aminte de un bun prieten care a venit odată la mine și zice: bă, ție nu ți ajunge că stai toată ziua pe pom și tai de-ți vine rău? Ce ai făcut acum? Te-ai plictisit? Ai început să mai tai și cărcile după jos? Le mărunțești? Ce faci? Ce credeți? Nici mai puțin de o lună de zile făcea la fel ca mine. Pentru că așa e om. La început râde, după aceea te copiază. Și spuneți voi dacă nu am eu dreptate. Bă, fiți atenți. Un braț de lemne costă între 1-2 lei și 10 lei, da? Cu toții avem nevoie de ele, din ce în ce mai greu de procurat, din ce în ce mai scumpe, dar în fiecare zi băgăm pe foc minim 3, 4, 5 brațuri de lemne în funcție de fiecare. Unii au centrale, unii au sobe. Deci noi băgăm pe foc în fiecare zi câțiva lei, dacă nu, câteva zeci de lei, aș putea spune, nu? Așa fac și eu și probabil așa face și dumneavoastră, nu? Păi și atunci de ce să nu dai eu crăci? De ce să iau crăcile astea pe care le-am tăiat în pom sau pe care le-am găsit pe terenurile virane, acolo unde fac curățenie, să le tai, pur și simplu, după care să le fac buchetare. Și ia uite și eu, cum le fac eu. Vă spun imediat, deci. O să ziceți, poate ziceți și voi ca prietenul al meu, da? Eu vă spun că această tehnică e una foarte bună și puteți face economii adevărate cu ea. La sfârșitul anului, dacă trageți linie, puțin cu puțin se adună. Le fac așa buchete. Atunci când am timp, nu mereu. Când vin să beau o cafea, când beau un ceai, când mai stau degeaba, le pun undeva deoparte, le strâng pe toate, după care vin, le fac așa mănunchiuri și le leg cu o cosă. Sau dacă nu cu o sărmă, că și cosa costă. Uite așa. Fac. Strâng o dată aici, și las așa, cam la dimensiuni de 35-40 de centimetri, că așa mi intră mie în central. Uite așa. Sau cum sunt astea de lângă mine de aici. Știți de ce fac asta? Pentru că așa sunt ușor de depozitat. Și așa pot intra foarte simplu în foc. Păi gândiți-vă dumneavoastră că 3-4 buchete din astea. E probat că fac de mult timp chestia asta. Uite pe astea, dacă le bag în sobă și mai sunt și uscate, știi cum face? Sare centrala în sus. Cu 5-6 buchetare din astea, ard și încălzesc casa timp de 2 ore. Doar cu asta. Păi și atunci, câți bani dăm noi pe lemne? Orice poate fi lângă tine, poate fi folosit. Și le fac așa grupate, ca să poți să le depozitezi bine. Poți să le pun una peste alta și totodată să poți să le bag în foc. De asta le strâng și de asta le fac așa. Uitați! Pentru că e destul de greu dacă le pui așa grămadă una peste alta. Așa se întâmplă și în sobă să o fac. N-ai nici cum să le depozitezi. Dacă se usucă prea tare, n-ai nici cum să le tai și de-aia trebuie tăiate verde. În schimb, nici în sobă nu-ți intră, că bași prea puține și nu se încălzește. În schimb, dacă faci așa buchetare, uite așa cum le-am făcut eu pe astea. Astea e egal cu un lemn din ăla. Și dacă sunt uscate, mă, Doamne, nebunie curată. Și asta este tehnica mea prin care eu fac economii. Chiar dacă vă vine să râdeți sau nu, eu fac acest lucru, le depozitez undeva, le tai tot anul, după care le folosesc. Îmi pare rău că nu mai am acum să vă arăt unde le-am pus și cum merg în sobă. Toate acestea sunt verzi. Mă apuc de treabă, 2 luni de aceea încolo am ce face. O să spuneți unii de ce nu folosim tocătoare de cărci. Da, poți să folosești tocătoare de cărci, da. Dacă bagi peleții aia mici la mine în centrală sau în sobă, pur și simplu, nu arde bine, nu merge. Nu. În schimb, așa, buchetarele astea merg de minune. Acum vreo 10 ani se jucau nepoții la mine în grădină și făcuți acolo ca o sobiță în pământ și am văzut că face buchetare așa de lemn, mici, că bagă pe foc. Și atunci mi-a venit ideea. Până atunci le deam foc, le luam, le puneam în grădină, lăsam să usuce și le deam foc ca să eliberez terenul. De atunci nu, uite așa fac și am zis să vă arăt și dumneavoastră, poate vreunii dintre voi sunteți de acord și vreți să vă apucați de treabă. Și vă spun eu cu siguranță că la sfârșitul anului, când trageți linie, o să rămâneți uimiți. Bă, nu mult, câteva sute de lei acolo, 1000 de lei. Bă, dacă îți rămâne, e bine. Ce-ar fi să vină cineva acum să-ți dea, ia băi, Tibi, și tu 500 de lei. Degeaba.
Ce? Că trebuie muncă? Muncă. Nu muncești? Nu este. Dar este o metodă eficientă. Căldură 100% gratis. 100% gratis. Energie și căldură gratis, doar cu această tehnică, ușor. Se depozitează ușor și îl bagi ușor pe foc. Dar mai ales, lăsați-le să usuce, să vedeți. Crap, trăznește. Voi cum procedați? Folosiți aceste crăci, aceste resturi de prin grădini? Ce faceți cu ele? Le băgați pe foc sau le dați foc în grădină? Aștept răspunsurile dumneavoastră în comentarii și sper să vă fie de folos ceea ce v-am spus. Iar pe cele mai groase, bineînțeles că le tăiem cu toporul sau cu drujba. V-am pupat!